Bună ziua! Au trecut doar 3 zile de la decretarea stării de urgență. Deja 2 dintre principalii contributori la bugetul României au anunțat închiderea porților. Industria auto din România a fost pusă pe butuci. Mii de angajați vor pleca în șomaj tehnic și este doar începutul. Decretarea stării de urgență trebuia imediat însoțită de măsuri economice. Nu s-a întâmplat acest lucru, iar efectele asupra mediului de afaceri din România sunt devastatoare. La 3 zile, abia astăzi, guvernul face ședință. Deja de 2 săptămâni, mediul privat cere în fiecare zi măsuri de sprijin, pentru că ei știu cu ce se confruntă, pentru că ei știu ce înseamnă să închizi totul și să nu pui nimic în loc, pentru că ei sunt cei care susțin bugetul prin taxele și impozitele pe care le plătesc. Partidul Social Democrat a propus încă de săptămâna trecută un plan de măsuri, atât sociale de sprijin al românilor, cât și economice, de sprijin al mediului de afaceri românesc. Guvernul României nu trebuie să inventeze apa caldă. Toate țările europene au luat deja măsuri concrete aplicate pentru a salva economiile naționale. Aceste guverne și-au protejat cetățenii și locurile de muncă. Nu au ținut cont de deficite. Germania va furniza cash companiilor atinse de criza generată de pandemie. Ministrul german de finanțe a anunțat deja că nu există nicio limită a împrumuturilor, nelimitat. Au ales corect să-și protejeze cetățenii și firmele. Nu s-au mai gândit la deficit. Guvernul danez le-a comunicat deja firmelor private că va acoperi 75% din salariile angajaților, dacă promit că nu vor face concedieri. Deci se poate. Strategia guvernului trebuie să fie ca obiectiv 0 concedieri. Acum, nu mai târziu. Acum trebuie luate măsuri ferme și adoptate fiecărui sector în parte. Orice întârziere sau lipsă de acțiune a guvernului va afecta românii. De aseară, aproximativ 400.000 de angajați din Horeca nu vor mai avea un loc de muncă. Dacă acum guvernul nu va lua măsuri, vom avea un dezastru financiar. Noi nu vom permite așa ceva. Acest guvern a fost investit tocmai pentru a acționa cu puteri depline. Comisia Europeană pune la dispoziția României 3 miliarde de euro. Guvernul trebuie să ia acești bani și să-i folosească pentru sănătatea românilor, pentru locurile lor de muncă, pentru economia românească. 0 concedieri. Aceasta trebuie să fie strategia economică a Guvernului României.